Mohamedi este medic la Spitalul Județean Brașov și vreau să vă spun că există niște lucruri care se întâmplă acolo. Noi nu putem pune pumnul în gură nimănui dintre toți cei care doresc să se adreseze, să scoată în evidență abuzuri pe bandă rulantă care se petrec în fel de unități unde se desfășoară activitate. Domnul dr. Mohamed este medic la Spitalul Județean și este incredibil ce are să vă spună, raportându-ne la ceea ce se întâmplă la Spitalul Județean. De-aia vă spun că rolul meu a fost doar introductiv, mai departe eu îmi și văd de treabă pentru că și vă mulțumesc încă o dată foarte mult că ați venit. De câte ori există o situație specială, eu o să apelez la dumneavoastră, bineînțeles în măsura în care aveți timp și vreți să veniți, cu mare drag vă așteptăm. Domnule doctor, aveți cuvântul. Bine ați venit aici. Domnia sa este de origine tunisiană, fac eu precizarea, l-am rugat să vorbească rar și tare, pentru că nu prea e obișnuit cu discuțiile în presă. Dânsul cu bisturiu și cu... O să vorbească și în franceză. În franceză, da. Eu zic să vorbesc mai bine românește. Da. Îți mulțumesc. Te rog. Bine ați venit cu noi. Am vrut să prezint ce am început înainte să prezint ce se întâmplă în Spitalul Județean. Eram și invitat atunci de la altă presă, la Mix, la altă parte. Mai tare, mai tare. Și am încercat întotdeauna să scoatem adevărul, că vorbim despre un spital de stat pe care aparține totul brașovieni. Adică nu vorbim de ceva privat și are proprietate. Totul brașovieni respectiv, adică au drept să profite la maxim, ca oamenii au pensie, au plătit asigurare, au făcut nu știu ce, dar întotdeauna avem, adică lipsa de material, lipsa de lege, care fiecare în Spitalul Județean face legea lui. Avem corupție. Spitalul Județean e împărțit politic, să spun așa. Este niște oameni pe care țină parte de privat, acționari, prin dovezi și tot. Au făcut faliment când a început să lucrăm. Ce? Noi lucram gratuit și garzele care făceam sunt gratuite. Proprietari de alte clinici private au făcut faliment și sunt în faliment. Ce s-a întâmplat? A venit șeful lor, a dat demisie, între ghilimele de acolo, a fost susținut politic, pe scurt. A venit la noi pe contract de colaborare, obligat, și cum a zis și doctorul Albut atunci, managerul spitalului respectiv, că nu avem de ales. Omul e pus politic. Despre cine e vorba? Doctorul Orsan, Florin Orsan. Deci, cu alte cuvinte, doctorul Orțan a fost impus politic să vină la Spitalul Județean după ce a falimentat ICO. Da, el acționar la ICO. Trebuie să vină la Spital de Stat. În momentul în care noi lucram și gratuit și am depășit cu partea de stimulatorii cardiaci, Mureș, că e un centru mare, ICO nu mai lucrează. Vorbim de salarii cu 1000 de euro pentru doctorii de la ICO și tot. Ce s-a întâmplat? A venit, a făcut contract de colaborare, a început să amenințe toată lumea, că el o să fie șef, că dau oamenii afară. Și așa s-a întâmplat, ca să închidă programul național. Tot. Bun, și după a dat examenul, e legal. Examenul lui a fost ilegal. Adică, dacă vrei un cardiolog care face operații și tot, în comisia neapărat trebuie să fie unul pe care știe despre ce e vorba. Adică un medic operator ca el. Că așa a cerut Spitalul Județean. Bine, comisia n-a fost bună. Comisia a fost ilegală. Ce s-a întâmplat? A doua zi șef și după asta a fost promovat la șef de Departament Sănătate în PSD Brașov. În scurt timp, pentru o săptămână. Ce s-a întâmplat după asta? Dezastru. Complicațiile, adică au devenit mai multe. Că acum e debitul foarte mare, Spital de Stat. Nu că la privat a venit unul că a dat 5.000 de euro, mai vorbești cu el frumos, nu știu ce, așa mai departe, dar aici la Spitalul Județean, cum știi toată lumea, avem listă de așteptare. Și atunci, complicația lui a devenit și mai multe. În afară din asta, oamenii care nu au nici competență și oameni prin lege pe care nu pot să, adică să opereze, dar Județean Brașov, operează. Dau și consimțământul, cum am vorbit și eu, la bolnav. Bolnavul ce? Citește acolo, bun, complicație nu știu ce, de perforație, complicație de deces, complicație de nu știu ce. Fără să știi că medicul care operează este ilegal, nu are competență și nu are drept să opereze. Ce vrei nume? Este, exemplu, doctorul Moldovan Emil.
pe care el a venit singur, odată. Și Orsan n-a fost. L-a trimis pe Moldova nimic. A doua zi, medicul operator apare pe foie, doctorul Florin Orsan, pe care el nu s-a prezentat. Doctorița Popică, Cristina Popică. Și în afară din asta, avem niște centuri active. Centuri active sunt niște centuri care mai rezistente ca celelalte, nu se înfunde foarte repede, sunt mai scumpe. Bun. Nu are contract, doctorița Popică nu are contract de casă de asigurare. Pe care, tot șeful de casă de asigurare pe care el, tot în PSD, același gașca de Orsan, nu am zis că tot PSD-ul este de doctorul Grigorescu, e ok. Eu, de exemplu, la doctorul Grigorescu, el vrea spital nou, adevărat. Dar, ideea de spital nou, dacă noi avem conducere infectate, o conducere pe care distrugă tot, degeaba a făcut și 20 sau 30 de spital nou în Brașov. Că nu merge treaba. Bolnavul, și între voi, ca sunteți aici, voi ați fost la spitalul județean, minim, unul dintre voi a dat 5 patru. Sau, spune ce spun, dacă știți pe un doctor de acolo, fiecare omul care a făcut chestia asta. Și voi, ca jurnalisti, ați făcut. Și știți, sau din familie. Asta e. În momentul în care n-ai dat bani și este sistemul activ așa, nu se pune. Sau poți să te trimită iar și la alt spital de stat și acolo și plătești și mai bani mai mult. Au intrat un fel de mafie. Între mafie, fiecare săptămână, merge la partid, șeful de casă asigurare, tot așa, l-a susținut, el a oprit programul național pe care s-a deschis în Brașov pentru stimatorii cardiaci, pe care e gratuit pentru tot bolnavi. Pierdem și bani. De ce? Au dat tot banii la ICU, la clinica privată și lege ce spune? O lege tâmpită, spune așa, din punct de vedere medical. Spune dacă omul n-a sincopat, n-a căzut, n-a spart cap sau n-a făcut un stop, adică nu se vine piesa cu un stimulator gratuit. Trebuie să așteptăm omul până sincopează, până să faci un stop și după asta, da, statul, adică programul național, nu, adică programul național, la ICU le primește și se pune un stimulator gratuit, între ghilimele, gratuit. Pe care noi facem tot chestiile astea și gratuit și cum trebuie și conform ghidului european la Spitalul Județean. Avem un medic pe care a făcut medicină în Spania, specializat pe chestiile astea. Dar cel mai mare doctor e doctorul Brugată, care a făcut și boala Brugată. Pe numele lui boala Brugată. Bun. Când a venit aici, după ce a venit doctorul Orsan, a fost amenințat și l-a oprit casa de asigurare. Ce s-a întâmplat? Vă arăt alt joc mai murdar în chestiile astea, care a făcut tot. Același gașcă, sau spunem același mafie. Ce s-a întâmplat? Logic. Spitalul județean, dacă a fost oprit de la casa de asigurări, trebuie să judecă ei între ei. Bun. Spitalul a câștigat, adică noi am câștigat cauza. Și trebuie să punem în continuare stimulatorii cardiaci la Spitalul Județean. Dar Spitalul Județean până acum nu vrea. Banii unde sunt, Dumnezeu știe. Avem hotărârea judecătorească pe care, clar, adică doctorul Belu Eduard poate să pună stimulatorii cardiaci. În momentul în care doctorul Belu Eduard nu poate să pune sau e obligat să nu mai pună, 90 de spitale de România trebuie să fie închise. Pur și simplu. În momentul respectiv, din păcate, adică urmează să ne mute din Spitalul Județean. Noi, ca cardiologie 1, vorbesc și cardiologie 2. De ce? Ca doctorul Florin Orsan ține o secție de cardiologie de 10 patru. Legea spune minim trebuie să fie 25 de patru. Nu ai cum să fii șef de secție. Asta nu e secție de cardiologie. A fost promovat, a venit, te-au dat ce postul, după asta am împărțit stentul, când vine stentul, zici că e acasă. 10 stenturi active pentru tine, 10 stenturi active pentru tine, nu știu ce, și bolnavul pe care stentul respectiv e pe program de infarte se pune la oamenii cronici. Ce înseamnă oamenii cronici? Adică omul a venit, probabil la cabinet, nu știu, nu vreau să intrăm în sir, că a plătit banii acolo sau nu a plătit banii așa mai departe, vine și se pune stentul de program național de infart. Și de conturi sunt falsificate. Probe există. Oamenii, exemplu, vor să fie audiați. Oamenii vor să spună adevărul. Dar, de fapt, nu putem să facem nimic. Hotărârea judecătorească avem.
toată lumea știe și județeanul Brașov știe ce s-a întâmplat la cardiologie. Dar nu poți să faci nimic. Ce urmează? În context care spune ei conducerea spitalului, s-ar înlătura în spitalul, ca spitalul trebuie să fie inoculat, trebuie să ne mute în altă parte, atunci Rosan, acolo să fie secție unit, el să facă departament de cardiologie, pe care este incompatibil. Aici vorbim de conflict de interese. Cum poate să fie un acționar la ICO, adică de privat, să vină pe contract de colaborare? Până acum el n-a venit și n-au vrut. Vineau doctorii din București, șeful de Societate Română de Cardiologie. Vineau medici de la Mureș. Ajută pe brașovieni. Ei n-au venit. Numai dacă când am început echipa să lucrează, a făcut ICU puțin de faliment, a venit, a luat și el șef și asta. Și toată lumea sunt dat afară.